Principala unitate medicală din județ are de astăzi un nou manager. Angela Nicolae, fostul prefect de Olt, a fost numită la conducerea Spitalului Județean de Urgență Slatina. Ea își dorește să continue proiectul de modernizare a acestuia, demarat cu mai mulți ani în urmă de fostul manager Cătălin Rotea, care a demisionat în toamnă după alegerea în fruntea administrației din Balș. Îmi doresc de asemenea să completez viziunea managerială a lui Cătălin Rotea, care, precum știți, a fost unul din cei mai buni manageri ai acestui spital. El și-a imaginat și și-a proiectat un spital modern, cu dotări moderne, secții modernizate, personal specializat și calificat, ceea ce cred eu că în mare măsură a și reușit. Împreună cu echipa managerială a acestui spital vom continua investițiile începute, vom consolida capacitatea de răspuns a unității sanitare la această pandemie și vom întreprinde toate eforturile, astfel încât cetățenii județului să aibă parte de cele mai bune îngrijiri și cel mai bun tratament medical. De asemenea, nu în ultimul rând, îmi doresc să obținem acreditarea spitalului, să întreprindem toate eforturile și toate demersurile în vederea obținerii acreditării, pentru că este cea mai mare și cea mai importantă unitate sanitară a județului nostru. Numirea Angelei Nicolae în fruntea Spitalului Slătinean vine după expirarea interimatului de 6 luni, asigurat de Dan Stana. Interimatul acestuia a fost apreciat de președintele Consiliului Județean Olt, administratorul unității medicale, în special pentru modul în care a fost gestionată situația de urgență cauzată de incendiul de la secția de psihiatrie, unde, spre deosebire de ceea ce s-a întâmplat la Spitalul de Psihiatrie Craiova, personalul a reușit salvarea pacienților fără ca vreunul dintre ei să aibă de suferit.